Bună, eu sunt Dan și astăzi am să vă arăt cum să vă instalați Minecraft. Pentru a vă instala Minecraft aveți nevoie de update. Deci după ce vi luați, dați pe el, așa, așteptăm să se carce. Dăm aici pe lupă, așa că, și scrieți Minecraft. Dați pe Minecraft Edition, că vă arăta. Căutați în alte magazine. Așa. Mai așteptăm un pic. Mai mă o dată. Mai așteptăm un pic să caute rezultatele pentru Minecraft. Așa. Am dat. Nu mă interesează. Dați să vedeți ce interesant. Eu o să o pe prima. Mereu eu pe prima. Dați instalat. Dați install. Așa. Așa un pic. Așa. Cum o să ne dea aici. Așteptăm să se încărce aici. Nu o să pot da să se instaleze dacă nu se mai să se încarce. Sau se va. Nu pot. Trebuie să aștept să se învârtă. Să nu arată. Așa. Acum cred că s-a încărcat. S-a oprit. O amețit. Deci dacă doriți acel magazin să vă rămână aici, eu dau OK. Da, așa o să da, ce repede s-a instalat. Așa, în fine. Acum o să vă apare să instalați chestii, dați instalare. Ce se instalează. Așa. Așa, și prima dată când filmez, dacă n-am filmat niciodată și dați like, măcar 10 like-uri, o strâng. Așa. Și să spuneți prin comentul ce jocuri vreți să, ce serii de jocuri vreți să filmez. Ok, hai, da. Deci este azi de greu. Nu știu. Câte minute? Și dacă jumătate vară, nu vreau să filmez mai mult de 9 minute. Dacă rămâne timp să vară și să faceți un server multiplayer, să jucați cu prieteni. Hai o dată. Dați, deschideți. Deschide. Așa. Deschide. Dată. Deschide-te. Stop skin. Nu băgați în sistem. Da, play acum. Deci s-a blocat. Așa. Bine, nu băgați în sistem. Dați pe new. Așa. Dați pe acel subiect acolo. Dați pe acel subiect. Dați un nume serverului. Ce se va aici băgați
creează dacă server, aici valedeți, da, da, aici o băgați, dacă o să faci la lume, nu contează, eu dau pe, așa, dau created world, așa, se creează lume, și o mai asta la așa. Acesta este serverul multiplayer, faci și cel single. Da. Hai, citeau pe acum. E bine. Hai deodată, frate. Și-ți atât de mult. Da. Și cei care aveți tablete, tot așa, este tot departe de viluați. Așa, uite-l, așa, spate chestii, așa. Deci așa vă arăt aici. Acum ieșim și să vă arăt cum să faceți cel single player. Da. Dați din nou play. Așa. Da. Și de fiecare dată trebuie să intrați cel de sus, fiindcă să apară două. Dați new din nou. Nu mă dați la și să apară aici. Dați directul, așa nu știu nimic, dau plus pe activ. Trebuie să faceți ce vreți, dați created world și apare tot. Deci, eu sunt Dani, lăsați comentarii, iar lăsați coment dacă v-a plăcut, lăsați coment, like și să-mi spuneți ce serii vreți să fac. Ei, pa lume, eu am fost Dani.